Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În acest video vom continua partea a doua a realizării unui amplificator pentru căști, unde vom asambla aceste hituri în această cutie. Am tot încercat să le așez componentele, kiturile în stânga și în dreapta, în sus și în jos, chiar făcând și niște șabloane din niște cartoane, așa că am ales o anumită variantă, pe care o să o vedeți pe parcurs. Transformatorul îl punem undeva pe aici. Hai să dăm găurile. Șuruburile le-am ales pe acestea, mai mari nu am, dar voi pune niște șaibe și e tot în regulă. Kitul de redresare, filtrare va veni aici. În cazul acesta, prinderea PCB-urilor, kiturilor, o voi face cu chestii din acestea, nu știu cum se numesc. Intră. Kitul celălalt o să-l pun aici. Motivul pentru care îl pun mai la dreapta e să fie cât mai departe de cablurile de rețea, deoarece aici voi pune acest întrebător dublu. Vreau să opresc, pornesc din față. Asta e și ideea, plus că sare și lumină. E un întrebător rochet luminat. Am decupat în sfârșit, cum am priceput și eu. Nu e cum aș fi vrut, dar e cât de cât în regulă. Aici e partea din față, am dat o gaură în plus, pentru că pe prima am lărgit-o prea mult. Și a trebuit să dau încă una. N-are nimic, că Astalanta probabil, sau pun autocolant și nu se mai cunoaște. Sau pun încă un jack 6,35 mm. Hai să montăm chestiile astea. Prima dată conectorul AC. Hai să punem PCB-urile în carcasă deja. Placa de bază. Transformatorul îl punem mai târziu, pentru că nu am cum să lipesc conductoarele de el. Și acum urmează să venim cu faza prin siguranță din întrebător dublu și trece prin siguranță. Păsitorim
Nu ai pus în nicio siguranță și de asta joc aici. E totul în regulă. Punem varnișul. Păi din siguranță o să venim către transformator. Punem și aici tub termocontractabil. Partea aia am terminat-o. Aici o să vină către transformator. Transformatorul. Prima dată să lipim mediana. Punem tuburile termocontractabile. Păi de data aceasta transformatorul pot să-l montez. Punem șurubul un pic mai lungi, dar o să le tai eu puțin mai târziu. Dacă tot suntem aici, haideți să conectăm și aceste conductoare. Bineînțeles că trebuie cositorite. Să nu uităm cositorile lor. Să le introducem în conectorul bloc. Verificăm. Hai să mai strângem înțeles. E bine, bine, bine. Gata, stau bine acolo. Încă nu am terminat. Hai să conectăm alimentarea de plus minus 15 V. GND minus. Să nu prindă izolația. Altfel nu-i bine. Și plusul cam lungi. Să le facem mai scurte. Le cositorim în aer. Hai să punem GND. Plusul e perfect. Și minusul. Și acum să strângem. Am așezat eu ce cabluri trebuie trase. De data aceasta cablurile de semnal fiind ecranate, cabluri coaxiale. Trebuie să vin cu două dintre ele. Masa, următoare masă. O să explic puțin mai târziu de ce am două cabluri aici. Da, ce m-aș face eu fără pensetă? Ok. Gata, au intrat ambele. Introduse. Să punem potențiometru. Să lipim și ieșirea pentru căști. Să punem definitiv papucii ăștia. Ups. Urmează să lipim cablurile de conectori RCA. Să cositorim în zona asta pe aici. Deci trebuie unite. Și în partea de sus la fel. Cositorim aici. În sfârșit am terminat de construit amplificatorul pentru căști. Pe parcurs au mai urmat câteva modificări pe care nu le-ați văzut în video, pentru că trebuie să-l fac separat fără să mai filmez. Și anume, acest PCB, amplificatorul propriu-zis, placa de bază, pot să-i spun așa, a trebuit să o rotesc invers, cu intrarea în față și ieșirea în spate, deoarece se pare că transformatorul, din cauza câmpului magnetic, introducea brum pe ieșirea amplificatorului. Știu, ideal ar fi trebuit să fac un fel de cușcă dintr-o plasă, dintr-o tablă din fier, ceva gen, în jurul transformatorului și obligatoriu ar fi trebuit să am
alimentarea la 230 cu împământare inclusă, ceea ce eu nu am. Să văd pe viitor, îl las așa deocamdată, pentru că practic cu anumite operaționale nu am brum, unele am. O să vedeți să parcurs care dintre ele. De fapt o să vă spun chiar acum. Eu am mai multe operaționale. Data trecută n-auzeați nimic. Practic nici cu NE5532 nu se aude mare lucru, pe boxe nu se aud, decât la căști se aude brumul respectiv. Eu am NE5532, TL072, 4558 și cel din urmă OPA 2604. Data trecută am făcut testul audio și măsurarea cu osciloscopul având OPA 2604 instalat. Ce e cel de față, cel din zona respectivă. Nu cred că îl vedeți acum. Hai să-l scot de acolo. Se poate scoate cu mâna. Da, e OPA 2604. Așa că, revenind la partea cu câmpul magnetic brumului introdus din cauza transformatorului, a trebuit să modific și cablurile de semnal, doar ce am inversat și unele ar trebui să le scurtez, unele ar trebui să le pun în altă parte și construcția a ieșit ceva gen. Aici duce către intrarea în amplificator și aici vine din placa de sunet. În față ce avem? Buton de on-off de la rețea, fiind și el iluminat, volumul propriu-zis și ieșirea pentru căști. Prima gaură o dădusem, însă era, din câte ați observat în clip, am dat-o prea mare și a trebuit să fac încă una lateral. Dar n-are nimic, că poate pe viitor o să pun o altă intrare pentru jack 6,35 și fiind mai mare, e tocmai bine. Doar lărgesc un pic gaura aceasta. Și apoi în spate, știu, m-am complicat mult. Avem alimentare la 230 de volți. Asta e siguranța fuzibilă. Din păcate am pus un pic cam mare, de 500 de mA, că nu am mai mică. Din păcate am căutat, parcă aveam, dar nu mai găsesc. Dar nu are mică, oricum pe viitor o fi schimbată cu una de 100 de mA. Iar intrările și ieșire felul următor. Am pus intrarea partea de jos, metoda prin intermediul RCA și jack de 3,5. Și ieșirea tot la fel, intermediul a două RCA și jack de 3,5. Eu zic că e în regulă, cât de cât. Hai să măsurăm de această dată, m-am hotărât eu să fac spre finalul acestui clip, acestei părți, să testăm puterea cu diferite amplificatoare operaționale. Cu cele 4, NE5532, TL072, 4558 și cele de la final OPA 2604. Cel instalat acum este NE5532. Dădem play. Un moment. Și încă se duce. Mai intră în clipping. Prima dată pare să intre în clipping partea de jos. Curat 19,4. Hai să notăm, deci 19,4. Vâr la vârf, hai să punem tot în engleză, pic to pic. Hai să aflăm puterea reală. Hai să vă scriu formulele. Să oprim amplificatorul momentan. Puterea este egal cu U la a doua. Puterea e în RMS, în W RMS și tensiunea volți RMS. Dar nu mai scriu RMS că încurc prea mult pe aici. Împărțit la R. Valoarea în ohmi a sarcinii. În cazul nostru 33, hai să spunem 32 de ohmi. Asta e formula puterii. Da, pentru că noi nu avem tensiune RMS și avem volts peak to peak, volts RMS, root mean square, este egal cu 0,35. Am un scris foarte frumos, da, extrem de frumos, 35 ori volts peak to peak. Și asta e formula pentru aflarea RMS. 19,4 și imediat calculăm. Pe undeva pe la 1, hai să spunem 1,4 W pe sarcină de 32 de ohmi. Hai să facem de această dată măsurătoarea cu TL072. Poate NEU, punem pe TL072, introdus. Am dat drumul la semnalul de 1 kHz și de această dată intră în clipping mai repede. Intră în clipping în jos, partea de jos prima dată. 18,2. 18,2 volți vâr la vârf, pic to pic. Puterea ne-a dat undeva pe la 1,3 W.
o aproximație, 1,29 și ceva, dar 1,3 să spunem. Hai să schimbăm de această dată TL-ul cu 4558. Este un operațional ieftin. Introdus 4558, la fel tot 1 kHz frecvența, tot 18,2. La fel puterea de 1,3W. Acum urmează OPA-ul, cel mai scump pe care l-am din listă. Ce se găsește în prezent la TMS, spre exemplu, sau alte magazine asemănătoare, Farnell și așa mai departe, este OPA 2134 și costă ceva, să știți, aproximativ 6-7 euro. Și OPA 2604 costă aproape de celălalt. Însă e o diferență între ele. 2604 are rata de creștere, slew rate, mai ridicată, 2134 are mai jos. În schimb, distorsiunile sunt mai mari la 2604 decât 2134. Chiar mă gândesc să cumpăr pe viitor acel 2134 la OPA. Știu, costă, dar nu mă pot abține să nu-l am și eu pe acolo. I-am dat drumul. În cazul ăsta intră sus prima dată în clipping. E tot 18,2. E clar că 1,3W. Se pare că de măsurătorile cu osciloscopul NE5532 intră în clipping mai sus față de celelalte. Am montat la urmă o boxă. Am verificat eu, acum chiar este pornit. Dau spre exemplu la maxim din volum, nu am pus muzică, dar e în gol, fără muzică, fără nimic. Nici cu integrator operațional NE5532 nu se aude zgomot de fond. Probabil eu aud doar în căști, se aude, dar nu e deranjant, se aude încet, foarte încet. De asta v-am spus, singurul integrat care nu se aude, să spunem, nimic, este OPA 2604. Însă acolo e doar un fâsâit specific, cred eu, din cauza faptului că e amplificarea destul de mare și, din ce am citit pe site-ul respectiv, ca să micșorez amplificarea, pentru că este clar că intră în clipping la peste 70% din volum, 67% din volum, ar trebui micșorată amplificarea din rezistoarele dintre intrarea inversoare și de pe ieșire. E un rezistor de 22 de kΩ de pe canalul stâng și canalul drept. Sunt practic două rezistoare pe fiecare operațional în parte, pe fiecare amplificare în parte. Asta ca să scap de acel zgomot, acel fâsâit, zgomot de fond. Atenție, care nu vine de la transformator. Una e transformatorul, una e fâsâitul respectiv. Probabil e faptul că are amplificarea prea mare și din cauza asta cred eu că ar fi. OPA 2604 mi se par în altele mult mai bine conturate. Ca de exemplu vocea, că nu pot, nu am ce voce să dau. Adică că nu pot să dau muzica pe care ascult eu. Spre exemplu, în versuri, când se aude ș-ul și ț-ul, se aude diferit la OPA 2604. În schimb, la celelalte nu e același lucru. Da, pe la urmă, OPA 2604 și OPA 2134 de regulă se găsesc în zona profesională, dacă am înțeles bine. Cam aici se termină acest clip. Eu sunt super mulțumit. Dacă v-a plăcut ultima parte și această ultima parte, nu uitați vă rog de acel buton de like, să vă și abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!